Nu trebuie. Lasă vrăjeala. Da. Vezi că nu ne tragem de șireturi până la urmă, domnule. Nu că hai mă taci. Nu că hai mă taci. Nu că hai mă taci. Până la urmă, eu v-am explicat exact situația. Sunați la firmă, certați-vă cu ei. Nu vă țipați la mine. Cel din fața dumneavoastră nu a oprit. Avem o oră, o oră și 10. Am dat telefon la colegul. Ce vreți mai mult de atât să fac? Păi să vină. Fără 20 care a trecut. Așa, avem o oră de când stăm în stație. Avem o oră de când stăm în stație la City. Deci domnul nu vrea să ne ia. Spune că am plecat în picioare. Cu mai mulți din, de la gară așa. Și ne-am urcat patru femei. Și spune că ia doar o singură femeie, că un singur loc avea. Dar noi ce facem aici? Am stat o oră. Așa de patru. Acum nici la cinci nu pot să-l prind. Deci nu se poate. Ne-am urcat patru femei și spune că nu mai pleacă din stație. Deci spune și dumneavoastră ce să faceți. Da, doamne, am înțeles, dar de ce din gară nu se nu pleacă? Nu, a vrut să plece să ne ia, deci nu a vrut să plece, că oamenii i-a spus. Deci plecați mai devreme de aici, că sunt oameni pe traseu. Cel din față, eu știu sigur că l-a sunat. Vedeți că aveți oameni la Sita, aveți oameni la Mamai, aveți oameni la Dobrogea, unde aveți oameni. De ce nu a plecat mai devreme din gară? Noi acum ce facem? Oricum așa de 5 de la corpul ca să stau la de 6. Păi stau 2 ore, ce înseamnă asta? Deci nu ne mai vine rândul. Vorbești cu șoferul ăsta, deci e un șofer aici cu ochelar, cu cum îl cheamă, deci nu știu cum îl cheamă. Habar n-am cum îl cheamă. Da, e senzație la sete, domnule, nu se poate așa ceva. Că suntem patru persoane, una e pe loc și noi trei suntem în picioare. Am zis că nu mai dau jos, că nu se poate. Da. Hai. A spus că nu pleacă după loc. A spus că nu vrea să mai plece, gata. Păi, nu se poate. Deja colegul în spate m-a sunat dispecerul la Casa de Cultură. Păi al treilea, frate, are șase persoane în toată mașina. Nu mai pot să mai stau. Păi oricum stau până vine el, dacă vreți. Pe mine nu mă deranjează, dar v-am spus că eu nu pot să mă pun în mișcare din cauza camerei. Șanta din față, de ce nu ne-a luat? Că mai erau locuri, mai erau. Aia trebuie să faceți reclamație dacă avea locuri, nu v-a luat. Serios, vorbesc la momentul mai serios. Dar dimineață, când plecăm la ora 6, cum mă umpleți, măi, fraților, mașina? Cum mă umpleți, măi, mașina? Eu execut ce mă trimite dispecerul. Ce vreți să fac mai mult de atât? Nu există, doamna. Bate joc de oameni. Dar e doamna care stă... Nu fac eu de capul. E scaunul din față, care eu până aș putea să stau pe el. Dar e doamna care era înaintea mea. Doamna, negociem viața noastră. Chiar vă bate joc de noi. Vă bate joc de noi. Cine dracu trebuie să mai vină? Și pe bilete și pe abonamente. Toată lumea plătește, nu merge nimeni degeaba.